O cauți, o identifici, îi ceri acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și ne spui cum o percepe Teodora. Îmi dă acceptul mai în zefleme, așa, ceva de genul, oricum nu scap de tine ca de fiecare dată, deci fă ce vrei. Am ajuns undeva la un subsol. Un subsol destul de întunecat, lume multă de jur împrejur, în mijlocul un ring se boxează, iar ea este foarte atentă, stă undeva jos, dar parcă ar fi o hologramă, adică se vede că e o proiecție, s-a proiectat acolo și se uită la ăștia care boxează între ei. Unul are mănușile alea de box portocaliu cu alb, unul le are albastru cu alb. Cel mai mult îmi atrage atenția tipul ăsta cu portocaliu cu alb. E ca și când, dacă l-aș transpune în semi-holograma asta a ei, parcă s-ar potrivi perfect. Și pe ea o văd foarte atentă cum stă acolo și, cum să spun, e ca și când încearcă să-și reamintească mișcările, încearcă să-și reamintească greșelile care le-a făcut ăsta cu mănușii, e ea. Încearcă să-și amintească tot ce a greșit și cum a pierdut acolo. Nu acceptă pierderea de atunci, se tot întoarce ca să înțeleagă, da? A fost la un preț prea mare pierderea respectivă. Ce a pierdut? Și-a pierdut energia masculină, energia creatoare pentru ea. Atunci. Fiind pleiadiană, ea nu creează din energie feminină, ea creează din energie masculină și asta i-a inhibat-o. Faptul că a lăsat-o foarte mult în energie feminină, asta i-a provocat foarte multe daune, dar și foarte multe atacuri pe parcursul a mai multe experiențe, atât în vieți trecute, prezente și viitoare, cât și în vieți paralele, simultane. Eu pot să-i transmit că să fie mândră de energia feminină în care a rămas atunci, pentru că nu întâmplător a fost această pierdere, deoarece ea are mare nevoie de energie feminină pentru că este creatoare și este superioară și este înălțătoare. Și întâmplarea care a fost acolo ar trebui să o accepte cu toată ființa ei, pentru că, iată, noi nu înțelegem mental, dar se întâmplă uneori aspecte în viață care ne ajută, chiar dacă pe moment ne enervează, ne supără. Bun, câtă... Spune că greșești și te contrazice total la chestia asta. Spune că nu poți să înțelegi chestia asta. Rasa ei specifică creează din energie oarecum masculină, de acolo și a puterea. Din energia masculină își direcționează inima și mentalul, mi-arată cum pleacă două energii care se unesc într-o săgeată. Pentru ea energia feminină înseamnă pericol pentru rasa ei. Unde are acest program cu care a venit din Pleiade? Să se uite. Unde are acest program? În ochi. Ia să-l scoată și să-l studieze mai bine, să vadă cum se simte după ce scoate acest program cu care a venit din Pleiade, în care ea este convinsă că așa stau lucrurile și pe pământ. Hai să se lămurească. 1, 2, 3. Scoate-le la suprafață și analizează-le, privește-le ca să înțelegi. Și dacă vrei, le pui la loc, dacă nu, le elimini ca să vezi cât de fericită ești. Nu scoate nimic, e ca și când ochiul ei este programul ăsta. Bun. O lăsăm deocamdată așa. Hai să vedem câtă energie sufletului are înainte de luptă și după ce luptă. Mare. Înainte de luptă are 86. După luptă? Nu mi-arată nimic după luptă. Deci nu mai are mai nimic, se pare. De ciudă, de oftică, și-a pierdut toată energia. Că a pierdut acolo. Asta a fost înțelegerea luptei, spune ea. Da, regulile jocului, de la atunci și acolo. Nu trebuie să rămână ancorat în regulile de atunci. A fost un moment, a fost o experiență, gata, s-a terminat. Nu putem să stăm agățați într-un moment de acum încolo toate viețile, toate experiențele. Hai să vedem dacă a ajutat-o
situația, starea în care s-a aflat după luptă. Spune, scuze, ce ai vrut să spui. Iar te-a contrazis. Da, da. Eu să mai tot contrazică până la final. Devine foarte nervoasă și foarte furioasă când explică chestiile astea. Ea se uită în continuare la luptă, studiază acolo, știi? Și dă niște răspunsuri foarte acide, adică ceva de genul dacă ar putea, mi-ar da mie o palmă să ți-o dau ție. Știi? Da, da, da. În sensul că trăiește în convingerile ei, da. Mi-a dat un exemplu. Ceva de genul, dacă la o masă stau eu cu tine, pentru că i-am deschis canal să te audă, ca să nu mai stau să-i reproduc atât. Dacă la o masă stau eu cu tine și punem un pariu, da? Și eu am un ceas și tu ai un telefon, da? Și dacă eu pierd jocul, e logic că eu îți dau ceasul și tu rămâi și cu ceasul și cu telefonul. Chestia asta zice, cum o mai ștergi? În mod normal ar trebui să puneți un alt pariu ca să poți să ți-l recâștigi, corect? Da, corect pentru acel moment. Dar ia uite-te tu, dacă tu ai fi acceptat cu ușurință să pierzi, pentru că asta e provocarea vieții pe pământ și pe care probabil că tu, ca pleiadian, încă n-ai înțeles-o. Dacă tu ai fi acceptat pierderea, sau eu aș fi acceptat pierderea ceasului și a telefonului, ce s-ar fi întâmplat cu energia mea și ce s-ar fi întâmplat dacă n-aș fi acceptat și aș fi așteptat să fac un contraatac. Cum ar fi mai benefic pentru viitorul meu? Aceste două imagini, pune-le una lângă alta și uite-te pe liniile lor temporale în viitor. Și spune și mie ce vezi. Mi-arată, deci și le-a suprapus foarte repede și mi-arată exact rezultatul de acum. O tipă vulnerabilă, o tipă fără energie, o tipă frustrată, o tipă plină de furie, o tipă, într-un cuvânt, inflamată. Bun, să se uite și pe linia cealaltă. Le-a unit. Nu și-a lăsat două linii. Imediat cum a construit două linii, după aceea instant le-a unit la rezultatul fizic. Îți place ce rezultat ai obținut din cauza acelei neacceptări de pierdere? Îți place traumele prin care ai trecut următoarele vieți, iată, cu bărbații, cu situațiile care te-au făcut să plângi și te fac și astăzi să plângi și să suferi? Spune exact așa, oare cum aș putea să-ți explic că nu a fost vorba doar de un accept al pierderii, a fost vorba de energia mea în joc. Că ți-ai pierdut energia. Acolo. Bineînțeles, zice, cum pot să accept, dacă tu rămâi goală pe dinăuntru, cum poți să accepti că a fost un simplu joc? Cum poți să-ți accepti înfrângerea? Unde s-a dus energia ta în acel moment? La adversar. La adversar. Cine este adversarul? Hai să o luăm altfel. Cine este adversarul? Atinge-l cu degetul energetic și citește informația corectă, energetică. Și spune-mi cum arată. Un dracu reptilian. De când îl cunoști pe acest dracu reptilian? Hai să mergem pe firul ăsta. A luptat de foarte multe ori cu el în ring și a câștigat de foarte multe ori. De când îl cunoști? Ai câștigat tu de multe ori, da? Și iată că dacă ai pierdut odată, ai coborât într-o frecvență din care acum, la ora la care vorbim, nu prea mai poți să ieși. Mergi înapoi să vezi când l-ai cunoscut pe acest dracu reptilian pentru prima oară. 1, 2, 3. Și sunteți acolo. A patra viață după intrare în acest matrix. Ai făcut contract? Ai semnat ceva cu el? Sau cu cine? Cu vreun șef de-a lui? Din prea multă sărăcie, din prea multe neajunsuri, a ajuns să facă lupte pe stradă. A pornit de la zero până când a văzut luptele astea și a văzut că se câștigă destul de bine și a intrat în ring cu toată forța ei. Bun. Știi ce ai făcut tu? Te-ai prins în jocul Matrixului, în jocul vieții pe pământ. Te-ai prins și nu mai poți să ieși de acolo. Și viața ta de acum este o luptă continuă. Hai să vedem cum te simți după ce arzi și destructurezi acest contract cu dracu reptilianul. Am înțeles de unde ți se trag ție nemulțumirile din corpul de aici și acum. Ne întoarcem înapoi, Amalia, aici și chemăm toate contractele cu toate entitățile. Teodora fizic, dai comandă, da, și tu,
să vină acum în fața ta, pentru că tu ai înțeles foarte bine mentalul tău acum, ai înțeles și rogi sufletul să accepte, să cheme și spiritul să cheme toate entitățile cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, nu numai pe acesta, pe toate pe care le mai ai restante, la care te întorci și mai îți exprimi nemulțumirile și așa mai departe. Toate să vină acum în fața voastră. 1, 2, 3. Absolut toate. Cu fermitate, pentru că tu ești șeful tău. Nimeni nu te poate manipula, Teodora. Atunci când tu ești hotărâtă să schimbi destinul, ești hotărâtă să faci totul pentru asta. Doar să fii liberă. Doar ăsta a venit? Da. Ok. Ce prevede contractul ăsta, Maria? Câștig. Zeciuială. Unde se ducea energia ei după ce câștiga zeciuiala asta? Unde se duce? În pieptul lui. Stai, când ea câștiga, unde se ducea? Nu. Câștigul era de partea lui. Câștig pentru adversar. Întotdeauna era energia absorbită de el? Da. După ce ea câștiga? Nu. Dar cum e? El câștiga, nu ea câștiga. Deci numai el câștiga? Era de partea opusă. Păi parcă spuneai că și ea a câștigat mereu. Ea a câștigat înainte și după aceea s-au inversat rolurile. Când a făcut contractul ăsta s-au inversat rolurile și de atunci nu mai poate ea să La câștige? început a fost de probă. A băgat un ring la început până să facă contractul, să vadă dacă e experimentată, dacă are potențial, dacă și a lăsat-o să câștige. A lăsat-o să câștige. Ca să prindă jocul, să prindă gustul puterii, da. Corect. Și după aceea, în momentul când a fost după ce a făcut contractul, a început lupta propriu-zisă în care participau și oameni. Sală. S-a deschis sala. Bun, a fost foarte prinsă. A câștigat și atunci câteva, așa, ca să prindă încredere în ea. Și la ultima bătălie, atunci a pierdut. Dar ți-am zis, a pierdut pe energia, și-a pierdut energia masculină, pentru că trebuia să pună în joc câte ceva. Deci din start avea să fie o luptă pierdută pentru viitor, Teodora, așa că orice ai fi făcut, degeaba ai fi luptat în continuare mereu ca să câștigi, pentru că n-ai mai fi câștigat odată ce ai făcut contract cu el, da? Ai înțeles asta? Da. Ok, anul în contractele el va dispărea și totul se va șterge, vom șterge și ce ți-a pus acolo în corp prin planturi programe și hai să îți imaginezi un foc purificator, Teodora. Norocul ei pentru care se destructurează contractul ăsta, spune spiritul ei că a fost, i s-a amplificat foarte multă karmă de atunci, din momentul ăla și practic ea a funcționat ca nefiind întreagă. Că altfel nu s-ar fi destructurat, s-ar fi destructurat abia după ce ar fi intrat iar în bătălie să câștige. Păi ar fi câștigat? Ar fi lăsat-o el iar să câștige și ar continua jocul, nu? Probabil, nu știe spiritul, pentru că există un infinit de probabilități, dar pentru simplu fapt că i-a amplificat foarte mult karma și a lăsat-o practic neîntreagă să experimenteze mai multe vieți la rând, pentru asta nu stă la discuție. În momentul când Dracul Reptilianu a spus că nu este corect că el a câștigat pe cinstite, în momentul ăla i-a arătat karma foarte amplificată aici și faptul că ea a experimentat în neîntreagă și l-a ars direct. Nu a stat la discuție. Da, în toate contractele se află o înșelătorie, ai văzut bine. Exact, dar spiritul ei spune exact așa, ținând cont că a fost un contract semnat conștient, în fizic, aici stă altfel situația. Doar că a avut, îmi face așa, norocul de partea ei la faza asta, pentru că a jucat murdar. El. Da. Bun. Gata. Pot să vă spun ceva? Spune. De când eram mică am fost atrasă de filmele cu karate, cu Van Damme. M-am și înscris la un curs de Ashihara. Deci am fost foarte atrasă de lupte. Da, pentru că dorința asta a ta de a câștiga, de a se răzbuna, pe momentul ăla a continuat, conform înțelegerii cu el. Fizic, da.
Da, păi amprenta rămâne, da. Care te Din fizică a influențează. început. Că din fizică a început și în fizic urma să joci. Ok. Bun. S-a eliberat, acum e mulțumită, partea e subliminală? Cum se simte? S-a ușurat? Ce nemulțumiri mai are? Nu consideră că a fost câștigat, vrea să câștige pe propriile ei forțe. Ei, vei câștiga de acum încolo mult mai multe domenii pe propriile tale forțe, ai să vezi. Ai răbdare și o să înțelegi că tot ce am spus noi aici se leagă, totul de totul. E foarte urțuză, e foarte morocănoasă, adică ceva de genul, nu îi place să primească ajutor, nu îi place să Pleiadiană, na? Să fie îndrumată, să explice, că ea știe tot, ea poate tot, ea. Am mai întâlnit pleiadiene, dar nu... A avut o provocare mare, da. Hai să mergem la când a intrat ea în Matrix, Amalia, să vedem. Nu vrea. Nu vrea să meargă? Să-și amintească. Ea și amintește? Nu vrea, nu interesează amintirea. Pe ea o interesează momentul de acum. Bun. Cum schimbă acum. Hai să Spune vedem. că astea sunt lucruri care te interesează pe tine. Probabil și pe fizic, dar pe ea nu interesează. Nu-i place melancolia. Pe fizicul ei cu siguranță mentalul ei o interesează, dar dacă nu acceptă partea subliminală, nu putem să o forțăm. Hai să mergem aici, să vedem care este cauza melancoliei și neacceptării ei, să investigheze, pentru că investigația asta are un scop de a te elibera de toate poverile, de toate traumele, de toate neplăcerile, stările, disconfortul pe care l-ai acum. Dar dacă nu vrea... A început să plângă de furie și spune că pentru nicio rasă pierderea nu e Nu e ușoară, da, pentru ea ca și pleiadian, în care ea e oarecum mascul, ea le face pe toate, ea le știe pe toate, pentru ea chestia asta e jignitoare, e înjositoare, e traumatizantă. Câte vieți are Amalia ea până acum? Nu mi-arată. Mi-arată ceva de genul cumulat la 35, dar au fost mult mai multe și s-au cumulat în 35. Ia uitați-vă, Amalia, dar la oricare din sufletele încarnate, reîncarnate pe pământ, să vadă, există vreodată în care a câștigat un corp, un suflet în corp pe pământ, așa cum își dorește ea să câștige mereu. Întotdeauna reîncarnările au fost pierderi peste pierderi, până aproape de epuizare. Rar au fost suflete care au ieșit învingătoare din viața asta pe teră. Da, dar spune că una e să nu-ți amintești și să dormi exact ca ceilalți, dar nu și dorm doar toți. să spui întrebări vagi, alta e să-ți amintești pierderea aia și să stai să-ți bați capul vieții la rând cum poți să faci să câștigi. Asta e buba și dilema și o are undeva sub inimă. Adică tot îi se aprinde acolo în momentul când spune, tot îi se aprinde acolo o furie mocnită, știi? Păi ia uite, că nu e un implant? Nu e implant. E programul sub formă de... E un program sub formă de un punct roșu, cam în forma unei monede, dar e exact furia. E, cum să spun, e program, nu e implant. Da. Bun. O să vedem cum se simte după ce scoate și furia. Așa, unde am rămas? Că n-are rost să continuăm discuție contradictorii cu ea până nu scoatem implanturile, pentru că ea va răspunde în funcție de implanturile pe care le are. Hai să vedem ce mai are. Ce n-are? Nu-i percepe energie masculină prea multă. Îi percep energie masculină 15% în corp. Iar chestia asta o inflamează enorm. Da, pentru că atunci... E ca și când o lasă neajutorată, e ca și când o lasă lipsită de protecție, e ca și când ar trebui noi, ca femei, să ne comportăm ca un bărbat. Ne e foarte greu, așa și ea. Faptul că trebuie să se comporte ca o femeie și că este predominant în energie masculină, deși nu ăsta e comportamentul ei, e, cum să spun, parcă o scoate din tipare, parcă îi dă alt vibe, parcă îi dă, o face foarte morocănoasă, nu știu, e ca și când am uitat, da, am înțeles, ea a uitat de puterea existentă în suflet, puterea de a alchimiza,
de a transforma, a modifica, a trece energia dintr-o parte în alta, de pe plus pe minus, de pe feminin pe masculin, să transforme din univers energia când respiră cu fiecare respirație, să o transforme în masculin. Furia ei a făcut-o să uite capacitatea ei de a transforma, de a alchimiza. Acum răgnește la tine, dar răgnește așa tare, zici că e un leu care răgnește și spune exact așa, tu nu înțelegi că neavând ambele energii nu pot să fac chestia asta, dar țipă tare rău de tot la tine. Hai să-ți recuperăm oricât energie. aș vrea eu să alchimizez, să transmut, așa nu este, pot da. să fac doar cu 15%. Așa este. Ea acum are 15%? Masculin. Și feminin cât? Diferența. De ce are feminin? Asta încercam să-i spun. Are feminin, dar poate pe ea nu transforme. ajută femininul. Nu poate să transforme cu femininul. Da, nu știu. Ok. Hai să-i facem eliminarea implanturilor și programelor, Amalia, că degeaba vorbim cu ea acum. Nu-i percep implanturi. Programe are foarte multe. Furia asta. Hai să-i scoatem lista aia cu toate programele nebenefice pentru corpul fizic. Orgoliu, mânia, și le scoate ea, așa foarte nervoasă, și le scoate. Așa, nervoasă, scoate-le. Rezistența la schimbare, o scoate, deși nu e foarte mare, o scoate de undeva din zona abdomenului, cu zona genitală. Resentimentele le scoate tot așa din abdomen, dar mai mult către bilă, splină, pancreas. Lipsa de comunicare o scoate din gât, durerea o scoate din cap, din stomac și din inimă, furia o scoate din inimă, insuficiența, tristețea, melancolia, resentimente, iar scoate din plămân, lipsa de mișcare o scoate din picioare, lipsa deplasărilor tot din picioare, oboseala din picioare. Răzbunare. Ficat, picioare, cap și gât. Vinovăție. Durere. A scos. Neacceptare. Stomac, pancreas, asta, vezica urinară. Neputință. Intestine. Regret. Intestine, picioare, inimă. Disperare. Gât, picioare, intestine. Obsesie. Gât, picioare, cap. Atașament. Cap, pancreas, ficat. Judecată. Tot. Mândrie și egoism. Tot. Să scoată tot. Și mai scoate nevoia de a se sacrifica. După toată partea, de la vârful capului până toată partea de spate până jos, la călcâie. Așa. Dacă mai are ceva, să scoată, să caute adânc în ea și să scoată tot ce o deranjează și o pune să sufere. Nevoia. Mai are nevoie și o scoate iar după peste tot. Conflictul îl scoate din cap, gât, stomac și picioare. Așa, da. Amăgirea scoate după peste tot. Faza e că ea, cum să spun, a fost atât de mult furioasă și morocănoasă încât acum să uite așa pe lângă ea, dar e foarte nervoasă în continuare, zici că a rămas comportamental, se uită așa pe lângă ea, cum îi întâlnește câte unul, pac, îl trage, dar ceva de genul, să uită să vadă ce îi scapă, știi cum îi găsește unul, pac, îl trage, îl aruncă afară, adică e... Ură, mai are pe undeva? Să uită, din genunchi o scoate acum. Ia să se uite să vadă ce mai are. Suferință pe toate planurile. Ea dorește să nu ai sufere din gât, ci din gură, ci din ochi, și din creier.
Da, foarte bine. Regrete, am zis? Nu le scoate. Nu le scoate. Nu le scoate, nici nu le-am văzut. Depresie, obsesii, am A zis, scos. amăgire, disperare. E prea mult, se gândește Gata. și la amărâtul ăla de fizic. Lasă că Amărâtul ăla de fizic. E, bine, iată că acum poate să fie mai blândă un pic, dar o să-și recapete mai târziu și puterea de a alchimiza imediat, ce spuneam mai devreme, că acum o să poată, după ce și-a scos toate programele astea care o influențau atât de agresiv. Hai să mergem mai departe, Amalia. Ce mai are? Emisferele, vreau să te uiți, te rog frumos, să curețe emisferele, dreapta cu stânga, să le echilibreze, să se îmbrățișeze, să-și caute acolo ascunse toate valorile, toate capacitățile, tot potențialul pe care îl mai are și o să îl înmulțim imediat. Să se îmbrățișeze. Și acum, curăța și linia de potențial de suferință. Da, pierderi și neajunsuri. Da, să-și proiecteze acum, Teodora, tot ce-ți dorești tu. Acceptarea, în primul rând, pentru că aici erai pe minus mult, acceptarea tot și toate a trecutului și libertatea de a-ți crea singură realitatea cu sufletul și spiritul tău, să nu mai depinzi de lumi nevăzute din afară, sănătate totală, echilibru cu familia, cu tot ce-ți dorești tu, serviciu, iată, ți-ai exprimat intenția că dorești să faci ce-ți place în viață, din care să și câștigi bani. Este ocazia acum să-ți propui să ai oportunități prin care să alegi cea mai bună variantă de a câștiga bani din talentul tău pe care îl ai. Deconectare de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Acum am înțeles eu. Și-a pus pe linia asta de potențial niște lucruri destul de drăguțe, dar în timp ce punea pe linia de potențial, părea obosită la cât de furioasă a fost, știi? Și la un moment dat spiritul meu s-a dus și a pus mâna pe umăr și a văzut că ea totuși pune lucruri frumoase, dar singură. Și a zis, zice, de ce nu-ți incluzi partenerul? Și instant a spus, pentru că urăsc bărbații. Și în momentul ăla, spiritul meu i-a scos de la ceafă, de unde se îmbină craniul cu coloana vertebrală, i-a scos o undă de formă în formă de săgeată. Asta, urăsc bărbații. Da. Ura față de bărbați, formă de săgeată. Și i-a arătat-o și a spus, zice, de ce urăști bărbații? Pentru că în ei îmi regăsesc energia masculină care îmi lipsește. Care au furat-o cândva. Exact. Și în momentul ăla și-a zis, zice, n-ai vrea să accepti bărbații ca săgeata asta să se transforme în energie masculină și să se integreze. Super. Și în momentul ăla am perceput-o că a făcut ochii mari și s-au podidit așa de lacrimi și a spus că dacă așa și recuperează energia, este dispusă să accepte și să ierte toată suferința care a produs-o bărbații și să ierte în totalitate. Și în momentul când a început ușor să dea drumul la lacrimi, am perceput că și săgeata aia a început să se transforme în energie. Și i-a ridicat-o mai sus ca să și vadă că se transformă în energie și intră înapoi în piept. Deja ai învățat să faci alchimizare, ceea ce spuneam. Da? Asta înseamnă alchimizare, Teodora dragă. Ai învățat să transformi răul în bine. Energia care nu-ți plăcea în energie care îți place. Putere în putere și în tot ce vrei. Masculină și tot ce vrei. Ce drăguț! Deci eu stau în partea asta, spiritul ei stă în partea elaltă și spiritul meu, după ce și-a integrat energia asta înapoi, am îmbrățișat-o.
Ca atunci când oamenii domesticesc un cal sălbatic, da? Devin cei mai buni prieteni și se îmbrățișează. Foarte frumos. Hai să chemăm acum toți bărbații ca să curățăm cordoanele, că au mai rămas ceva urme pe acolo, să ștergem orice amprente. Da, să ștergem toate amprentele, chemăm toate persoanele din viață pe care le-a cunoscut, inclusiv tatăl, că tata e la morți, mama, da? Soți, prieteni, colegi, toți față de care a trimis aceste săgeți să curețe aceste cordoane cu tot ce a creat la adresa lor, cu gândul, cu vorba și cu fapta. Teodora, ștergi. A venit chestia asta și între timp spiritul meu a zis că își face treaba și zice, ai fost atât de furioasă încât și pe noi ne-ai bulversat. Special într-o cameră l-a chemat pe Iacove și i-a spus să destructureze ritualul de botez al fetei și al ei. Și s-a făcut chestia asta și acum se întoarce la cordoane. Acum să curețe și cordoanele cu noi, că ne-a trimis și nouă, fiind furioasă, ne-a trimis și nouă ceva emoție. Mai mulție. Mai mult mie, că le și simt, doar că eu le-am barat, dar trebuie dizolvate, da, și din partea ei. Da. Interesantă. Da, o face foarte repede numai să scape. Foarte bine, a suferit destul. Noi să iasă, să se elibereze, să vadă ce înseamnă să creeze singură în libertate, să nu mai fie dependentă de niciun mascul, de nicio energie, de nicio nimic. Asta zice, de-aia le și curăț atât de repede. Spune că e, cum să spun, percep că, deci, dă cu mâna să curețe cordoanele și între timp, cum să spun, se uită așa la mâinile ei, se uită și îmi spune că începe să se simtă puternică ca înainte. Așa. Începe să se simtă întreagă, iar chestia asta îi creează scut. Faptul că nu se mai simte în energia feminină, doar în energia feminină, nu se mai simte atât de vulnerabilă, îi creează protecție. E ca și când e o autoprotecție și, cum să spun, le smulge imediat, știi? Foarte bine. Sper că ți-ai învățat lecția, Teodora, să nu mai accepti provocări de duel cu nicio altă entitate puternică, ca să-ți dovedești tu că ești puternică, oricât de puternică ai fi. Cred că ai înțeles asta acum, ca în viitor să ai grijă de energia ta, da? Să o folosești doar în beneficiul tău, nu ca să dovedești, nu să demonstrezi altora că ești puternic. Nu, ești puternic pentru tine. Stai în banca ta și fă-ți toate bucuriile din lume. Asigură-ți toate nevoile pe care tu le consideri ca necesare în această viață. Și transgeneraționalul la forțat. Da? Bun. Față de tată, cum era cordonul la tată? Mă interesează negru. Și la bărbații aia care au agresat-o. Negru. Bine. Negru. Să șteargă tot și să smulgă cordoanele, să transmită. Sunteți eliberați și ești eliberată, Teodora? Nu îi eliberează, în schimb îi șterge, îi uită și dă interzis, percep, la cordonul cu tată și cu bărbații respectivi. Da. Spune că nu este atât de iertătoare pe cât dă impresia și nici nu are de gând să-și calce pe suflet mai mult decât a făcut. Mai are de lucrat cu mentalul, da. Sigur că da, o înțelegem, nu forțăm nimica, foarte bine, e bine și așa, În tot sună în minte cuvânt orgoliu. Scoate orgoliu, ia vezi unde este, unde îl simți, Teodora? Percep ceva, că te deranjează, că e greu undeva într-un loc anume? În partea stomacului. Iată. În partea de sus, de jos? În partea de jos. Inclusiv organele genitale, ia să cureți tu acolo, bine. Trimite energie din centrul pieptului tău și scoate tot acest orgoliu.
oricât ar fi de ascuns, oricât de gros ar fi de dens, scoate și transformă-l în libertate, în liniște, în armonie, în acceptare, în înțelepciune, că de acum ai devenit înțeleaptă, iată, după aceste experiențe destul de dure, ai învățat foarte bine această informație, ai înțeles-o. Și mergem la conexiunea cu energia pură a Pământului și se va dizolva tot ce a mai rămas. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie, Teodora, care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului. Chiar dacă o faci cam forțat după această scuturătură dură, cum e? O face ca lumea, pentru că pe ea o interesează energia masculină, deci nu, ea l-a încărcat, e foarte, s-a pregătit deja, știi? Ok, iată, vezi? Ce spuneam, ai învățat ceva din experiența asta, ești rapidă, l-a încărcat, ai pierdut ceva, acum ții cu dinții de această energie să nu mai pierzi, foarte bine. Și te conectezi cu energia pură a Pământului, cu iubire și recunoștință. Și te încarci, te vizualizezi cu această energie și umpli toate celulele tale, toate câmpurile tale și ștergi din ele toate amprentele trecutului. Tot ce ai văzut până acum și ai auzit, dacă vezi vreo amprentă care te duce în trecut, o ștergi acum cu această frecvență pentru totdeauna. Până în creștetul capului îți umpli și ți echilibrezi cu această frecvență și emisferele și inima, o încarci cu putere, cu stabilitate. Din centrul capului un alt fascicul de energie se revarsă în jurul tău și caută frecvența pură a sursei și conștiinței universale. Îți cauți matricea originală, Teo, de acolo de unde ai venit tu cu toate capacitățile, puterea ta, libertatea ta, încrederea în tine, iubirea adevărată, echilibrul, da? Și te întorci înapoi și echilibrezi energia masculină cu energia feminină în proporții corespunzătoare nevoilor corpului tău, de acum și în viitor. Tu ești o puternică, ești liberă și ai capacitatea de a alchimiza. Descoperă-ți și caută-ți această putere de a alchimiza energia, de a-ți crea mereu echilibru în care să te simți perfect de acum. Acceptarea și integrarea, da, am spus, a energiilor masculine cu energia feminină. Da. Și integrarea celor 3 părți, suflet, spirit, minte. În cap. Bun. Păi acum să mergem la curățarea casei. E curată casa ei. Ce mai are? Mergi la casa în construcție, care iată avea tot cu o parte masculină. Ce se întâmplă acolo? De ce nu reușesc nici să o termine, nici să o vândă? Era legat-o de aspectul ăsta sau mai a apărut ceva? Tot energia feminină e pentru că nu știa să-și o folosească, pe care o avea, nici nu știa să o folosească și nici nu putea să-și o folosească. Se va schimba radical situația. Bun. Da, de la dezechilibrele astea mari, sigur, cam toate se întâmplă. Așa, ce mai avem? Robinetul abundenței. Hai să vedem dacă îi să întrevede ceva de... Acum a început să se pornească odată cu acceptarea și iertarea bărbaților, a bărbaților, da, și odată cu integrarea totală a energiei masculine înapoi la ea. S-a echilibrat și a recuperat toată energia? Da, e 100%. Conștientizare? 89%. E bine. Mai e furioasă? S-a mai potolit? S-a mai liniștit? Nu, e cea mai fericită că și-a câștigat energia masculină. Aha, bun. Spune că acum e ea. Acum, în sfârșit, poate să spună că e ea. Foarte acum bine. poate să facă tot ce dorește.
Așa, așa, Acum de poate să libertate. se reorienteze cu adevărat la fizic, acum poate să comunice cu adevărat cu fizicul, acum poate să transmită la fizic. Să-și propună acum să rămână alături de spiritul ei permanent, să-l asculte, să-l roage, să-l susțină, să colaboreze, să-l iubească. E singurul care o susține, care o învață și cum să continue să-și transforme energia în ce are nevoie, să-și creeze realitatea și tot ce își dorește ea. Și cam asta este, Teodora. Dacă mai ai nelămuriri, întrebări, spune-ne întâi cum te simți. Eu plutesc. Plutești, da? E o schimbare? Se simte o schimbare? Da, mă simt bine. Mă simt ușoară. Ce ai simțit atunci la început? Ai simțit și tu frământările pe care le simțea partea subliminală? Sau nu? Nu chiar. De multe ori îmi venea să râd. Aha, aha. Dar spiritul ei, Amaria, ce zice vis-a-vis de A lăsat-o stare? să-și învețe lecția. Așa, foarte bine. Și a fost o lecție foarte importantă pentru ea. Și spune că de fiecare dată când vrea să facă o astfel de experiență și nu se va consulta cu el, întotdeauna se va da la o parte și o va lăsa să-și învețe lecția și să experimenteze. Da. Recomandat ar fi, Teodora, eu zic să te consulți întotdeauna cu spiritul. Spune că degeaba se consultă cu el, trebuie să și creadă și trebuie să și aștepte să-i se Asta vreau să zic, să și asculți, să nu te grăbești, să asculți răspunsul. Ce simți tu peste o săptămână, îți propui, de exemplu, vorbești cu el, ce vreau, cum e mai bine, așa sau așa? Și peste câteva zile, da, sau poate chiar a doua zi dimineață, vei simți ce să faci. Așa, ca o chemare, dar înainte, întotdeauna trebuie să cerem, să vorbim cu spiritul nostru. Bun. Metabolizare cât are? 5 zile. Acceptul de publicare, dacă ne-l dai, Teodora? Da, sigur că da. Mulțumesc. Mai ceva zici? Întrebări, nelămuriri? Fata e benefic pentru ea ca să plece. Așa. Nu. Avem acceptul fetii? Da. Ea mi-a zis că da, pot să... Chiar ea m-a întrebat dacă pot să pun această întrebare. Întreabă-mă atunci. Acceptul, ce ai zis? Spune tu, Teodora, că nu mai știu ce ai zis. Dacă este benefic să plece cu contractul ăsta. În America. În America. 79%. Foarte bine. Altceva, Teodora? Atât. Și vreau să mai spun ceva. Am simțit că fata a venit aici ca să mă susțină. Așa este. Pentru că am avut mult susținerea ei. De multe ori m-a ridicat. Parcă ea ar fi fost puterea mea cumva de a merge mai departe. Faptul că ea creează din energia feminină pentru tine a fost un plus și o susținere enormă în energetic. Te-a completat foarte bine inclusiv energia ei masculină. Aici am simțit cu ea. Au avut karmă comună? Nu De-au venit? Acum. Aha, s-au curățat. Bun. Vă deconectați de tot și de toate. Închid